Salut, prieteni, și astăzi o să jucăm Bacon. Hai să dăm play. Bun, eu ales o hartă. Să jucăm. Aoleu, Bacon. Fugi. Băiete, fugi. Cât de gramă. Mă, ce era. Nu știu, vedem că cad. Bun. Hai să... Ce asta? Bun. Să ne uităm. Să văd ce aici. Bun. Aș putea să stau aici. Da, hai să... Da. Da, aici. Nu-i ceva la alt, dar... Mai... Bacon. Vine Bacon. Da, iar am căzut. Vreau dacă m-am înțeles. Unde e? O să-și scara ea. Da. Scrieți în comentarii dacă vreți să mai facem... Dacă vreți să mai facem clipuri cu Roblox sau cu Minecraft. Hai să vedem unde e Bacon. Ok, unde? Hai să îmi scar asta și să mergem. Habar n-am unde e Bacon. Au prins unul din 6. Și mai avem aici nevoie. Bun. Asta mai este. Doi minute, nu cred că ne descurcăm. Dar... Să-ți spun în sfârșit, fiindcă după ce terminăm meciul să fac încă unul, vedem, o să am o surpriză. Nu, spune vedem. Ok, unde e Bacon? Atâta timp... Am căzut. Atâta timp cât nu vine după mine, e în regulă.
runda pentru mine. Bun, acum o să învăț altceva. Bun. Și cum vedeți și voi. Okay. Frate. Bun. Hai. Mă. Dă gol, dă gol, dă gol. Ok. Yay, gol. Hai. 1-0 pentru noi. Cine e în echipa asta? Hai. Nu. Așa. Se zice. Bănuți. Nu. Bun. Care-i faza? Așa. Nu m-am prins deloc aici care-i faza. Mă, cum să răspund? Ok, acum am înțeles cum să Hai, merge. Așa. Ia. Sare în continuu. Ia. Ah! Hai, frate. Eu. Nu vreau. Ia. Urcă-te pe asta, na. Urcă-te. Nu, urcă-te pe asta. Nu știu de ce ai nevoie tu de asta, dar da, urcă-te. Ia! Salut! Da, acum am înțeles de ce ai nevoie. Bun. Bun, eu masă aici. Bun, am trecut liceu. Bun, și care-i faza? Am trecut toți liceu. Beat Bacon n-a trecut liceu. Bă, care a fost faza? Care a fost faza aici? Hai, mă, lasă-mă. Mă duc să caie pe hartă. Bun. Așa. Frate, care a fost faza aici? Ok, o să mă dau loc. Ok, frate. Hai, tu unde știi unde vine? Plimbă-te, na, plimbă-te. Mamă, cum a fost asta? Fugi, fratele meu. Fugi. Ah! Mamă, cum i-a venit aia în față. Ajutor. Tot stai tu aici. Că de-ți prinde odată. Nu mai știi ce să faci. Na, să-mi risc să prinde acolo în mijloc. Ajutor. Gata. Mamă, frate. Aoleu. Frate. Bravo. Apa aici unde trebuia să te pui? Hai să știu. Ce trebuia să faci? Zici mie ce trebuia să faci. Trebuia să dacă dau una pe mine.
Fugi. Hai, ajung în partea asta altă. Și de pe partea asta trebuie să ajungi pe altă parte. Ce rascat. Da. Da. Asta. Hai, mă pun în mijloc. O să mă dea aici, după ce se termină runda asta. Hai, eu. Cine? Eu. Ok. Aici ce trebuie să faci? Care e faza că doar de tins și atins butonul? Nu. Trebuie să te ferici de chestia aia. Apăsă mare, știu unde te pui, mă pun pe ăsta. Nu pot? N-ai voie? Pun pe ăsta. Haha. Nu. De fapt, m-am schimbat. Hai. Frate, ne-am schimbat. Nu. Hai. Nu duceți afară. Hai. Ia gol! Bă, dă înapoi. Dă înapoi. Frate. Iar chestia asta. Da. Care-i faza? Care-i faza, frate? Da. Hai. Hop, așa. Bun. Nu. Ia. Trebuie în mijloc să ajungi. Nu. Da. Așa. Nu mai vreau să sar. Prea mare trambulină. Ia trambolin de aici. Hai mă, dacă ating chiar și un colț, mă dă. Na. Bun, te-ai luat de aici. Care-i faza aici? Că aici habar nu am care-i faza. Căci mi-a dat așa da. Apă, bravo, frate. Dar care-i faza? Ce, trebuie să te sui pe casă? Că chiar n-am înțeles care-i faza. Aoleu, fugiți. Fugi. Dacă ține cineva butonul, cred că e gata. Atingeți. Ia stai. Ia. Asta care. Haide. Bun, și aici o să încheiem filmarea. La revedere! Pa!